Houston, avem o problemă. Nu știu unde se mai poate duce mai departe de atât tehnologia pe smartphone-uri, cel puțin în forma asta tip bar phone. Pentru că am folosit în ultima perioadă Honor Magic 7 Pro și în afară de câteva superlative, chestii foarte bune pe care le pot recomanda, sincer, este încă un telefon foarte bun, care seamănă inclusiv cu generația anterioară, destul de mult, însă are o problemă. Cam acesta pare a fi capătul de drum pentru super smartphone. Da, se mai pot face îmbunătățiri de hardware, se mai pot introduce funcții inteligente, însă eu cred că viitorul este al telefoanelor pliabile, foarte subțiri. Iar Honor are deja două telefoane foarte bune, Magic V2, Magic V3, sunt utilizator, să zicem așa, de anduranță de așa ceva și telefonul ăsta încă nu m-a dezamăgit, iar eu chiar îl forjez. Însă, în ultima perioadă, mai ales în ultima lună, am folosit intens acest Magic 7 Pro, care este destul de promovat și pe la noi și din câte am auzit, a început să vândă destul de bine. Sunt puține clipuri cu experiența de utilizare, așa că o să ți-o dau așa cum am avut-o eu în ultima perioadă, mai ales că am dus telefonul ăsta la capătul lumii, la propriu. Adică imaginile pe care le vezi acolo în spate e o galerie total needitată, nefiltrată, este exact ce a ieșit din telefonul ăsta în 2 săptămâni prin Africa. Acum, nu mi-am propus neapărat să filmez doar cu telefonul sau să fac fotografii doar cu el. Mai am și alte filmări, am un vlog făcut separat, însă m-am trezit de foarte multe ori că atunci când aveam nevoie de filmare la distanță, mă întorceam la telefon. Iar atunci când eram în mișcare, telefonul la care m-am dus a fost tot ăsta. Și din nou, cei de la Honor nu m-au pus să vă zic chestia asta, nu m-au plătit, nu înclină în nicio direcție. O să vă dau pur și simplu experiența mea de utilizare pentru că Magic 7 Pro este excepțional la capitolul fotografie. Este foarte bun pe video și este un telefon de anduranță fără husă, fără nimic, pe care poți să-l duci oriunde. Eu l-am dus oriunde, da? Și acum, hai să vă povestesc așadar despre experiența mea. Dacă vă fug ochii la imaginea din spate, sincer, o parte din sufletul meu este încă acolo, în Africa. Imaginile pe care le vedeți sunt de pe muntele Ruwenzori, unde am urcat împreună cu cea mai mare gașcă de alpiniști, nu eram toți alpiniști pe acolo, mai suntem doar munțomani, care s-au dus în Africa vreodată. Nu au fost nici măcar europeni, americani și alții, noi am fost cei mai mulți, 13 români s-au urcat acolo sus, pe munte. Nu știu dacă ar trebui să-ți recomand așa ceva, dar cred că măcar o dată în viață, dacă ești pasionat de munte, ar trebui să încerci să ajungi în Ruwenzori. Așa arătam eu, cred că, da, abia a doua zi, după aceea lucrurile au început să o ia razna. Însă, mai multe despre Uganda în alte clipuri separate. Astăzi vreau să vă arăt telefonul care am făcut cele mai multe poze și filmări. Galeria pe care o vezi acolo este făcută cu telefonul ăsta. Și nu doar, vă spuneam, nu doar pentru fotografie, ci și pentru filmare și pentru conectivitate. Atât cât am avut semnal. N-am avut tot timpul semnal, dar când am avut, aici am băgat un SIM de acolo și cu ocazia asta am și descoperit o chestie, că avându-l în geantă, am reușit să nu-l zgârii, să nu-l lovesc, nu mi-a scăpat pe jos, n-am avut astfel de probleme, nicio protecție până sus la 4500 de metri, la temperaturi cu minus, dar după ce l-am adus aici și l-am pus în sac împreună cu generația anterioară, s-au frecat foliile între ele și am reușit să le zgârii. Așa că o să dau, pentru a putea să vă arăt exact cum arată ecranul, o să dau foliile de protecție jos, mai ales că mie îmi plac mai nou foliile astea de privacy. Un pic de asămără, așa. După cum probabil știți, noi luăm foarte în serios partea asta de testare. O să băgăm aici niște imagini cum am chinuit noi Magic 7 Lite. Și asta nici măcar nu-i cuie, holșurub. Ăla este gândit să fie agresat. Ăsta nu neapărat, dar totuși va rezista. Deși nu se laudă cu titan și cu alte lucruri, este un telefon de aluminiu și sticlă. Față de generația anterioară, ăsta pare așa că are un aspect ca și cum ar fi de piele, dar este tot ceva sintetic. Abordarea este însă similară din punct de vedere al formei, însă canturile de aici, din momentul ăsta, arată cu totul altfel. Acum avem acest cant tăiat drept, însă colțurile sunt pe rotund la toți producătorii. Diferența apare însă că mai am un mic efect de waterfall, de înclinare a sticlei. Prin comparație cu generația anterioară, este însă un telefon și mai mare și
un pic mai lat, ceea ce mă bucură foarte tare. Pe mine mă preocupă cel mai mult să fie ecranul mai lat, îngustimea unui ecran îl face greu pentru tastatură. Este un telefon așadar mai mare, parcă o idee mai gros, dar această cascadă, acest waterfall de la ecran este mai mic decât la generația anterioară. În continuare Magic 6 Pro rămâne un telefon excelent și este la momentul ăsta un deal bun acolo unde o să-l găsești. Însă, serios acum, dacă îl pun lângă Magic V3, este aproape la fel de mare, este un pic mai mare. Practic, avantajul lui față de varianta pliabilă de la Honor este că este un pic mai lat, un pic mai mare. Și are un pic mai multă anduranță, dar nu cu mult mai multă. În rest, da, doar camerele ajung să mai facă diferența, pentru că aici, teoretic, am un setup de 4 camere, de fapt sunt 3 utilizabile și dacă ești foarte pasionat de fotografie și de filmare, chestia asta o să te ajute, însă și pe Magic V3 sunt camere excelente. Îl dau însă deoparte, despre asta am tot vorbit. Hai să-l comparăm un pic și cu alte telefoane din piață. Exact ce spuneam. Suntem în punctul în care telefoanele astea încep să semene foarte mult între ele, iar abordările mai ajung să fie doar cele legate, să zicem, de cât de curbat este ecranul pe colțuri, dacă are sau nu waterfall effect. Toată lumea s-a dus pe ecrane plate. Honor au rămas printre ultimii așadar, care au un astfel de ecran care are și curbură și waterfall. Hai să zic cifrele seci, 6,8 inch în diagonală cu o rezoluție de 1280 pe 2800. Un ecran mare pentru toată ziua. Până recent, 6,8 era cea mai mare chestie la care puteai să speri pe un telefon mobil, cu excepția situațiilor în care o să-l depliezi. Însă, telefonul ăsta este atât de mare și pentru că are la bord cea mai nouă tehnologie. Apropo de ecran, 1 miliard de culori tot ce vrei, însă este exagerat de luminos. Sunt oameni care se plâng deja că este mult prea luminos. Tocmai de aceea te încurajez să-l lași pe automat, iar seara să folosești un mod pe care Honor îl recomandă pentru confortul ochilor și trecerea ecranului în alb-negru. Cu toate acestea, competiția între marii producători se dă și la capitolul luminozitate, iar acest telefon se laudă cu luminozitate maximă de până la 5000 de niți. 5000 de niți ar trebui să facă telefonul vizibil în soare. Da, și se vede acolo unde am fost eu. Am putut să-l văd indiferent de cât de luminoasă a fost ziua respectivă. Însă, sincer, în cea mai mare parte a timpului noi oricum stăm la interior, iar 5000 de niți este enorm, nu va fi valabil pentru tot ecranul, ci doar pentru zonele albe pe perioade scurte de timp. Dar e o chestie, iarăși, de superlativ. Tocmai de aceea avem aceste super flagship-uri care, la capitolul hardware, se laudă cu platformele de top. În 2025, procesorul de top este Snapdragon 8 Elite, un octa-core pe 3 nanometri, care este asistat de mai multă memorie RAM decât va avea nevoie vreodată, în realitate, deocamdată cel puțin în Europa, 12 GB de RAM, iar stocarea de bază de jumătate de tera. Poți să le iei și cu stocări mai mici, dar și cu stocări mai mari. Apreciez când producătorii nu mai oferă versiune de 128 de GB doar pentru a te forța să dai bani mai mulți. Aici primești din start un telefon super potent, încă o dată, cu o platformă exagerat de puternică. De ce? Multe funcții de AI sunt limitate în Europa. Am văzut la momentul la care am pus mâna pentru prima dată pe telefonul ăsta în China niște funcții de AI care încă nu sunt disponibile la noi. Integrarea printre aplicații rămâne complicată, iar cei de la Honor, din ce mi-au spus, așteaptă ca Google să dea drumul la niște funcții Gemini care să folosească AI-ul on-board. Așadar, Google, dacă ne auzi, am vrea să vedem un Gemini care să facă mai multe acțiuni prin telefonul ăsta. Dacă vreau, spre exemplu, să comand ceva de mâncare, să se ducă pe aplicația mea favorită de livrări, să caute chestia aia, să o pună în coș și doar să mai validez eu plata, ca să existe un punct în care să am decizie asupra agentului de inteligență artificială, că acolo vom ajunge. Telefoanele acestea, practic, devin platforme hardware, dar și software pentru agenți. Mai multe despre AI, însă în altă ocazie. Pe mine mă interesează în acest clip experiența de utilizare, așadar cu un telefon super potent cu tot ce-i trebuie. Nu-i lipsește nimic. Asta este și problema. Dacă este să-l compar cu celelalte din piață, este o experiență de utilizare super fluidă pe un ecran cu high refresh rate, cu conectivitate excelentă, totul este de ultimă oră. Și atunci, despre ce să mai vorbim? Păi, nu pot doar să-l laud. Am aflat o chestie și după aia am verificat. Bă, și e adevărat. Cei de la Honor comunică oficial, cel puțin în Asia, o baterie de 5850 de mAh, care se încarcă cu 100 de W pe cablu și 80 de W wireless dacă găsești. Bravo lor, baterie silicon carbon, o tehnologie foarte șmecheră care face ca bateria să se reziste și, pe testate de mine, rezistă la temperaturi foarte scăzute. Ok, și atunci ce am să le reproșez? Păi am verificat o chestie care a apărut pe forumuri și poate mi-a scăpat mie sau cei de la Honor încă nu au comunicat-o, capacitatea telefonului din Europa este mai mică, 5270 de mAh în loc de 5850.
Anduranța bateriei este oricum excepțională. Chiar și în condițiile astea este atât de bună și atât de rezistentă, vă spuneam inclusiv la temperaturi scăzute, încât nu o să observi că ar fi mai mică. Plus că se încarcă foarte repede. Nu e un telefon pe care trebuie să-l lași peste noapte și apropo, dacă vrei să-l încarci cu 100 de W, s-ar putea să ai nevoie de un încărcător de pe Gadget Boutique. Noi chiar avem un încărcător de 100 de W acolo pe care ți-l recomand cu căldură pentru că în cutie vine fără. Este o chestie sustenabilă? Probabil. O să vindem mai multe încărcătoare? Cu siguranță. Acum decide tu dacă vrei să-l încarci cu încărcătorul pe care l-ai deja sau vrei să încarci bateria optim până la 100 de W și să îți încarci telefonul în sub 20 de minute înainte să pleci de acasă pentru toată ziua. Și, sincer, chiar n-am avut niciun fel de problemă cu bateria alea 2 săptămâni cât am umblat. Mai mult decât atât, a trebuit să fiu foarte atent că nu găseam prize și l-am încărcat doar de 2 ori într-o săptămână pe munte, deși l-am folosit și la poze și la filmări destul de mult. Practic, eu am rezistat o săptămână pe munte, timp în care am găsit o singură dată o priză la care mi-am încărcat baterie externă, de la care a trebuit să țin în viață 2 telefoane, pentru că am mers cu amândouă după mine, și cameră, și frontală, și mai multe lucruri. Și la capitolul ăsta pe mine, sincer, nu m-a dezamăgit, deși pe specificații bateria este mai mică decât în Asia și trebuie să o spun. La capitolul utilizare avem un Android cu tot ce trebuie. Ultima versiune, hai să vedem, să vă și arăt. Avem Android 15, așteptăm evident cu toții un update și macOS 9. Hai să vedem totuși dacă, să vedem, poate vine vreun update, cât sunt eu aici, deocamdată nu. Asta este cea mai recentă versiune, 9.0.0.1.2.8. După cum vezi probabil și în istoricul meu de căutare, simplu fapt că am de acum căutare pentru orice funcție și orice aplicație, deja nici măcar nu mai îmi bat capul să știu unde este prim meniu. Dacă vreau să setez partea de sleep sau dacă vreau să trec ecranul în dark mode, părerea mea este că o să fie mult mai bine ție, o să-l treci așa sau o lași pe automat la sfârșitul zilei. Pentru dark mode inclusiv cum să-ți coboare, inclusiv intensitatea luminoasă a wallpaper-ului. Sunt multe lucruri puse de bun simț aici, însă cei de la Honor, din ce mi-am dat seama, se duc foarte mult în parteneriatul ăsta cu Google și o să lase pe ei. Uite, exact ce spuneam, în bedtime mode o să-ți treacă ecranul în alb-negru. Și cred că este o idee bună, pe mine mă ia mult mai repede somnul cu telefonul așa. Sunt unul dintre cei care trebuie să recunosc, da, stau cu telefonul înainte de culcare, măcar însă îl țin pe alb-negru și după aceea adorm pentru că devine atât de plictisitor. Realitatea când este alb-negru este mult mai plictisitoare și asta te va ajuta să adormi. Am inclusiv sugestii pentru partea de somn, dar acum serios le monitorizez cu ceasuri și cu chestii de genul ăsta, nu aș intra mai mult de atât. Însă, sunt convins că după un an, 2 de utilizare vei găsi funcții de care nu știai pe aici. Spre exemplu, astea de power saving. La power saving sunt mai multe moduri și eu am fost în situația în care într-o zi, când am avut 13 ore pe drum și am făcut poze și filmări destul de multe, mi-am dat seama de un lucru. Dacă folosesc camera, în rest nu prea îmi trebuie prea mult ecran. Și atunci am trecut, în loc de performance, de care nu o să ai nevoie niciodată, pentru că nu doar că o să descarce telefonul mai repede, dar pur și simplu nu ai nevoie de atât de multă performanță, am trecut în acest power saving mode. Power saving mode îl trece în dark mode și îi oprește high refresh rate-ul. Dar mai există unul, este un ultra power saving mode care arată cam așa. Și chestia asta este foarte tare. Și asta este una dintre chestiile pe care aș putea să ți le recomand în fiecare zi. Acest ultra power saving o să te pună să-ți alegi o mână de aplicații pe care le poți folosi și din câte am văzut eu, nu le încetinești. Uite, spre exemplu, cel mai probabil o să vrei WhatsApp-ul, nicio problemă, mă duc aici și îl adaug din listă. WhatsApp. După care, ce mai vrea? Probabil o să vrei muzică, eu am nevoie de muzică sau orice altă aplicație din telefon, apropo, orice aplicație poate fi adăugată în ecranul ăsta, nu sunt doar alea câteva optimizate, că le optimizează el și le taie conectivitatea asta în background și o să descoperi după ce ai pus 6 aplicații că îți mai apare un rând pentru încă 3. În realitate, cei mai mulți dintre noi cu siguranță nu folosesc mai mult de 9 aplicații, cu tot cu agenda și cu contacte, pentru că dacă șterg de aici contactele, dintr-o dată am mai câștigat una. Mesajele o să le las, dar ai prins ideea. Odată ce ai mai puține aplicații, s-ar putea să nu mai stai la fel de mult pe social media și alte lucruri și bateria o să țină enorm. În momentul ăsta mie mi-arată că mi-ar ține 64 de ore cu 75% din baterie. 64 de ore și jumătate cu 3 sferturi din baterie. Și am folosit chestia asta constant pentru că, în realitate, telefonul se comportă în continuare ca un Android complet. Nu mai am toate funcțiile, dar cele mai multe oricum nu le-aș fi folosit, pentru că în realitate mie trebuie să țin legătura cu cei care mă interesează pe mine, dar mai ales să folosesc aplicația de cameră pe care am folosit-o cel mai mult, dovadă fluviul ăsta de fotografii. Și dacă ai văzut reclama aia la telefonul ăsta de pe internet în care
este recomandată fotografia aia în mișcare. Acum a venit momentul să-ți explic, pentru că eu am traversat Uganda de la un capăt la celălalt pe cele mai proaste drumuri pe care am mers în viața mea. Și am mers și pe drumuri în Ucraina, acum niște ani, care și alea erau proaste, dar nu atât de proaste pe cât poți găsi în Africa. Uite și tu. Da? Și atunci, cum credeți că am făcut eu cele mai multe poze? De pe locul din stânga față, că acolo mașinile sunt cu volan pe dreapta, și le-am făcut din goana unei mașini care mergea ori cu 20 la oră, ori cu 120 la oră, în funcție de cât de bun era drumul pe bucata aia de asfalt. Iar fotografiile pe care le-am făcut din mișcare, 9 din 10 sunt foarte bune. Adică devenisem deja trigger happy, pentru că mi-a luat un pic până m-am prins. La început, astea sunt fotografii făcute sus de tot. Însă, până când am ajuns acolo, cât am stat în dubă, efectiv am făcut chestia asta. Veneam aici la fotografie și apăsam pe chestia asta. Și din momentul ăsta, orice poză fac în mișcare, efectiv stăteam în fața acolo și când vedeam pe cineva sau o chestie care mă interesa, doar declanșam și după aceea mă uitam la rezultat. Și cele mai multe fotografii au ieșit foarte mișto. Și acum, ca să verific dacă sunt supraprocesate cu AI, pentru că ei folosesc AI pentru chestia asta, o să-i le arăt în premieră lui Andrei Brătucu, să ne dea părerea lui nefiltrată, nebiasată, neplătită, necenzurată despre cum funcționează camera de pe acest Magic 7 Pro. Eu îți arăt și tu îmi spui. Yes, ce? Uite, am tras poza asta, spre exemplu. Da. Bine, asta este o filmare, dar încerc să găsesc o poză care să fie concludentă. Practic, ce vrei să-mi arăți? Ce ar trebui să observăm? Am făcut foarte multe poze și cred că aș putea să mă duc să-ți arăt doar fotografii. Hai să zicem poza asta, da? De exemplu. Da. Zi-mi cum e făcută. Cum ai făcut-o tu? Da. Pare un zoom destul de puternic aici, nu știu, un 10x, un ceva. Cât Exact. Poți să văd cât este? Da, era bine, de view. Agree? Nu, asta e locația, aici pe. Așa. Ok, dar nu-mi zice ce... focal length 144. Ok, echivalentul 35 focal length film. Ok, deci era un pic de zoom, vreo 2-3x, cu camera de 3x, probabil? 5x, ok. În afară de asta, dacă vrei să zic ce nu-mi place urma lăsată aici, shading-ul ăsta de la copac. Okay. Arată off total, da, din toate punctele de vedere. În schimb aici, la umbre, arată destul de bine, arată destul de natural. Culorile nu sunt supra-saturate, cum se mai întâmplă uneori, ceea ce îmi place, păstrează cadrul natural. Liniile la fel aici. Partea asta de sus e total greșită, adică uite cum arată și liniile nu se păstrează. Adică a început să derapeze acolo. A încercat, dar partea asta deja nu avea destul detaliu, era și zona supraexpusă și atunci a început să dea. Deci asta este cel mai extrem exemplu pe care pot să-l dau, pentru că este făcută printr-un parbriz murdar pe 5X, într-o dubă care era scuturată pe drumul ăsta, în timp ce femeile alea mergeau și ele. Ok, deci mulțumit de rezultatul final, să înțeleg. Eu, sincer, am fost surprins de faptul că mi-a luat un pic până m-am prins. Da, chestiile astea, adică serios, n-ai cum. Mi-a luat un pic până m-am prins că pot să folosesc un mod din cameră care ia chestii în mișcare rapidă, asistat cu AI. Okay. Dar până atunci am avut niște blur. Știi că din mișcare, când iei oamenii în mișcare rapidă, se întrerupe. Dar, uite, tu ești la primul contact. Eu vreau efectiv direct părerea ta. Am și fotografie, tot așa, din mișcare, da? Dintr-un geam în alt geam. Da, mașina în mișcare, pentru un instantaneu de acest fel arată foarte bine, culorile arată bine și faptul că într-adevăr reușește și totuși la un timp de expunere de 1 pe 100. În mod normal, o cameră care trage la 1 pe 100 în mișcare, în felul ăsta, ai șanse destul de mari să ai elemente în mișcare în imagine. Adică faptul că este atât de stil, arată destul de bine. E clar că n-are cum să păstreze fiecare bucățică de detaliu, mai ales în zonele astea super întunecate. Și atunci, din punctul ăsta de vedere, arată... Da, uite-te la jantă. Deci chestia asta era în mișcare. Da, vezi că ai foarte puține senzații de mișcare, ceea ce e bine. Îți arată că roata era în mișcare, dar, da, per total, arată destul de bine. Hai să găsim și niște fotografii. Asta este trasă de la capătul lumii. Aici s-a dus să bălării. Se vede că are artefacte în toată imaginea. Deci cu ochiul liber nu vede elefantul. Dar probabil cât e? 50x cât e? Da, maxim posibil. 50. Da. 50 până la 100 m-am dus. La 100 deja era foarte stricat.
709 echivalent, adică da, deci cât vine? 20, în mod normal, la echivalentul de 35 de milimetri. Dar ca să vedeți un pic și care este partea extremă de AI, și-a dat seama că e un elefant acolo și a încercat să-l picteze la picta cu acuarela. La desenat din undă. Uite, asemănător și aici. Văzute din avion, adică pentru o imagine pe care vrei, pentru o amintire, pe că tu știi ce ai văzut cu ochiul, și pentru o amintire reușește să fie destul de ok. Nu reușește să fie o imagine pe care să o postezi undeva sau care să te lauzi, în niciun caz, dar pentru o amintire personală... Uite și tu cum arată bivoliști. Exact ca pare generat, adică nu-ți dai seama neapărat dacă este o pictură generată de AI sau dacă este o poză reală, deci, și probabil, de fapt, adevărul este că e o combinație, nu? Exact. Eu eram aici, ăsta e lacul, elefanții sunt aici. Ok, adică... Make sense? Da. Și am tras pe mai multe focale ca să poți să-ți dai seama de diferență. Da, din punctul ăsta de vedere, adică când realizezi că de fapt tu erai aici și ce ai pozat este undeva acolo, atunci da, apreciezi mult mai mult imaginile astea. Și ce a reușit totuși să scoată din ele. Exact. În rest, am foarte mult video și foarte multe poze. Din nou, uite-te la ele și zi cum ți se pare. Aici am fost suficient de aproape, aici am tras de obicei până la 5x. Foloseam 3 și 5x partea optică. Dar arată destul de bine și video. Acum mă gândesc că oricum pe ecranul lui cu siguranță arată mai bine decât pe orice alt ecran. Acolo în spate este un pic întârziat că e în casă, dar o să dăm din montaj. Da, pare că se pricepe și pe partea de video. Încă n-am văzut până în momentul de față un telefon care să țină cu adevărat pe partea de video iPhone-ului, dar din ce văd așa, din ce mi-arăți tu, arată destul de bine și pe stabilizare și pe mișcare. Nu știu dacă bate iPhone 16 Pro Max, dar sigur se apropie mult. Adică... Asta zic, e greu în momentul de față. Aici, de exemplu, da, uite, sunt mici detalii pe care în continuare majoritatea telefonelor cu Android le fac. Trecerea asta nu e la fel de smooth. Sunt câteva mici detalii de... Da, aici eram în chestiile astea care scutura efectiv pe un drum foarte prost, cu stabilizare pe zoom, video 4K. Eu am rămas plăcut surprins de chestia asta, dar cu limitările pe care le vedeți. Uite și cum arată pozele astea. Da, asta da. Ia uite și tu. Îmi place foarte mult modul în care contrastează. Mie îmi plac în general imaginile puțin mai dark, în care umbrele sunt puțin mai accentuate, care fac un contrast puternic și mi se pare că pe asta merg și cei de la Honor în majoritatea pozelor pe care le-am văzut și cu alte telefoane. Presupun că softul este apropiat de cel pe care l-am văzut și pe Magic 6, care e acolo. Și Magic 6, dar și pe V3. Și pe V3, nu? Da. Este asemănător. Seamănă foarte mult. Uite detalii pe zoom. Și asta la ce rezoluție este. Uh, 24. Deci eram pe 1x. 24 practic și asta e un pixel bine din cât? Din 48, dacă nu greșesc, sau din 50. Stai că zic acum pe specificații. Practic e un 2 la 1 per fiecare. 50. Pe partea de telefoto, pe periscop am 200 de megapixeli, care iarăși mai ajută la alea de zoom mare digital. Ok. Deci e 50 pe camera normală pe și wide, da. 200 pe aia de periscop. Și acolo unde face din nou pixel binning și de-aia reușește cât de cât să facă o combinație între o imagine generată și... Dar da, arată bine detaliile, adică senzorul principal e clar. Da, uite, vezi, iarăși se vede asistarea cu AI și aici. Evident. Ochi, deja începe să vadă. În fiecare poză, dacă stai să te uiți atent, dacă faci cherry picking pe fiecare imagine, cu siguranță o să găsești, ca la majoritatea telefonelor. Dar primul impact, în mod normal, în continuare, în momentul în care vezi o astfel de imagine, rare ori o să stai să faci zoom-ul ăsta, decât dacă nu te interesează neapărat ceva din imagine, dacă nu e vreun scris sau ceva. Și impactul pe care le prima dată, pentru mine e plăcut, dar asta e, din nou, subiectiv, pentru că e în funcție de modul de stilul care îți place ție mai mult. De fapt, asta mi se pare oricum la telefon în ultima perioadă, sunt atât de apropiate și atât de bune toate, încât totul a devenit subiectiv. Exact ce îți place ție, cum îți place ție să arate mai mult o imagine, care e stilul tău. Pare ca un machiaj din ăsta, suficient de discret, dar de impact. Da. Vreau să mai arăt niște chestii de natură. Aici, spre exemplu, am făcut din mașină, apropo, uite, pe zoom. Ia uite la Leuaica asta. Uite cum se uită la mine. Deci că eram prânzul. Da, vezi din nou, aici se vede foarte multă asistare cu aici AI. Pe zoom maxim. Începe să facă o pictură dintr-o imagine, dar
Acum, un purist ar spune că n-accept așa ceva și că nu e ok, că ce înseamnă asta? Mai bine vedea o imagine blurată. Dar pentru majoritatea oamenilor, pentru 9 din 10 persoane, nici măcar nu interesează și nici măcar nu știu că există această asistare, pentru că asta se întâmplă direct în spatele telefonului și tu rămâi cu această amintire. Exact. Hai să ne mai ducem un pic prin galerie. Și am inclusiv și poze și filmări mai de noapte și de lumină mai complicate. Aici eram, spre exemplu, eram exact la apus, dacă îți vine să crezi. Pare că este... Nu mai era deja lumină naturală, era, uite, aici deja am pierdut focus. Dacă stai un pic, da, dacă începi să te miști... Dar era mai întuneric în realitate decât ce vezi acolo. Evident. Aici un pic de flare care să zicem că... Iarăși parte de zoom, dar din nou, astea sunt filmate toate din mână. Absolut, evident. Asta arată bine. Și imagine simple și stilul de pe... Ia asta în ce timp de expunere ai făcut? 1 pe 1700. Probabil destul de multă lumină, dar asta a făcut să arate destul de interesant apa. Presupun că ai și o grămadă de moduri. Da. Puteai să faci, de exemplu, la cascadă, puteai să faci efectul ăla de... Cred că l-am și încercat la una dintre ele. Uite aici, spre exemplu, aici chiar am făcut zoom maxim. Era un om care urca pe vârf în momentul ăsta. E vârful Margherita și ăsta e un om. Ok. 100x. Asta știi tu. Asta știu eu. Asta știi tu, da. Rămâne între noi. Dar n-aveam cum. Eu eram pe alt munte, peste drum de el. De uite-te la astea. Aici mi-am făcut răbdare și m-am pus eu frumos la cadru. Cadrele astea, în general, sunt cele mai bune, mai ales pentru momentul în care chiar vrei să analizezi că a început să faci un telefon, pentru că ai toate elementele într-o singură imagine, de la culori și astfel poți să judeci partea de saturație și de vibrație până la locurile cu expunere foarte înaltă și locuri foarte întunecate. Și atunci, într-o astfel de imagine, vezi cam tot ce te interesează de dynamic range-ul. Faptul că poți să vezi atât de bine detaliile în nori sugerează faptul că ai foarte multe trepte de dynamic range, vezi foarte multe zone de gri. Asta este singura zonă pe care nu a reușit să o acopere, probabil că aici soarele era destul de puternic și oricât ar face el multi-exposure și ar alipi anumite imagini, ca să îi lase totuși un feeling natural, asta nu e lăsat așa pentru că nu au putut să o acopere, pentru că nu ar fi putut să închidă destul de mult zona asta, însă elementul ăsta supraexpus aici, care îți dă ideea de soare, face ca poza asta să arate mai natural decât ar fi putut să o facă. Puteau să o facă de multe exposure, să fie doar o biluță aici, care să nu fie supraexpusă. Aici, partea asta foarte întunecată, unde vezi destul de puține detalii, se vede că i-a fost mai greu să păstreze detalii în zona asta pentru că era total umbră, dar cu toate astea înțelegi câte ceva și în această zonă. N-aș putea să spun că mă încântă neapărat ce a reușit să facă pe partea de umbre, dar rămân detalii și acolo. Dar overall, ca imagine arată bine, îți arată că vede. E wallpaper material, uite, am reușit să fac așa pe jumate. Da, dacă îi dai să scoată și plântuța asta de aici și tufișul ăsta de aici și să ți-l înlocuiască, să-ți lase am și fără. un fel de simetrie. Aproape l-am scos aici. Aici e mai bine că e puțin mai puțin din el, dar pe de altă parte ăsta este un cadru mai frumos cu totul. Atât m-a putut și pe mine capul. Aici eram la vreo 4.000 și ceva de metri, eram total fără oxigen. Da, nu, overall am o scuză bună. Arată bine, adică pare că poți să-ți faci treaba cu el peste orice aparat compact sau orice altfel de aparatură foto pe care ai plecat în vacanță. Reușești încă o dovadă că reușești cu un telefon cu un flagship în 2025 să îți acoperi toate necesitățile, mai ales pentru partea de travel, fără niciun fel de problemă. La o expediție de săptămână de genul ăsta, l-am încărcat pe ăsta cu bateria externă și grosul de ilustrații mi l-am tras de aici. Da. Și sunt convins că se pot face mult mai multe cu el în cazul în care asta îți propui. Adică dacă vrei să faci, probabil dacă te duci în modul RAW, cu un trepid și chiar vrei să faci fotografie, cu siguranță poți să faci, pentru că deja telefonul îți permit. Mulțumesc! Cu drag! Apreciez! Mulțumim lui Andrei Bătucu. Acum o să trec înapoi pe sunetul ăla bun. Am insistat un pic mai mult pe partea de cameră, pe care cu siguranță deja o recunoști dacă ai mai văzut un Honor până aici. Recomandarea mea este, poți să lași pe automat în cea mai mare parte a timpului, o să te joci cu ultra-wide-ul, ăsta de 50, camera principală de 50 și pe partea de tele, având 200 de megapixeli, ai și 3, ai și 6X. Însă, partea cea mai bună, din punctul meu de vedere, este că în orice mod poți folosi, apeși efectiv pe omulețul ăsta și dintr-o dată vei avea mai multe. Poți să ai inclusiv acest super burst, nu recomand neapărat, eu l-am folosit în modul normal și îți arată aici că este un pic asistat de inteligență artificială. Așadar, în mișcare, asta este singura chestie pe care trebuie să o ții minte. Nu uita să apeși pe omulețul ăsta și dacă te apropii foarte mult de obiecte, o să vezi că se activează modul macro, adică poți să folosești aproape ca pe un microscop
telefonul ăsta. Nu te încurajez neapărat, însă se descurcă în majoritatea scenelor. Ai inclusiv tonurile astea. Apropo, seamănă foarte mult cu modurile hardcore de care am mai auzit, inclusiv filtre ca pe social media, dar asta cu siguranță fiecare cu gusturile lui. Eu nu sunt fan. Am tras pur și simplu curat ce a ieșit din cameră, dar asistat cu inteligența artificială și din asta mi-am făcut practic cea mai mare parte a ilustrației pentru vlogul meu. Pe partea însă de utilizare cu aplicațiile, sincer, chiar nu am ce să reproșez. Una din puține lucruri pe care aș putea să le spun este că Honor, încercând să fie atât de eficient ca să îți ține bateria cât mai mult, este destul de agresiv cu aplicațiile care rămân în fundal. Tocmai de aceea va trebui să intervii în zona de baterie la aplicațiile care consumă mai mult. Uite, dacă mă duc aici la baterie, Battery Optimization, și aici va trebui să alegi ce aplicație va fi sau nu optimizată pentru a consuma cât mai puțin. Alea care nu vrei să fie oprite niciodată, le dai cu Not Allowed. Celelalte, dacă le lași cu All Apps, toate aplicațiile pe care le vezi aici vor fi puse în stand-by și decuplate de la consumul de energie, pentru că telefonul încă o dată este foarte agresiv la acest capitol, încercând să țină bateria cât mai mult, un lucru absolut lăudabil, deși s-ar putea să n-ai nevoie de chiar atât de multă eficiență, însă dacă ești un utilizator intensiv, chestia asta probabil te ajută. În rest, nu am alte lucruri importante de spus. Încă o dată m-am uitat la review-uri, am întrebat prietenii, m-am uitat în stânga și în dreapta, l-am comparat cu celelalte telefoane, l-am folosit în ultima lună și astea sunt concluziile mele. Nu cred că telefonul ăsta o să schimbe lumea, însă poate să-ți facă ție viața mai ușoară. Încă o dată, eu sunt mare fan al telefoanelor pliabile, dar dacă aș vrea un bar phone în 2025, ăsta cu siguranță ar fi cel mai bun Android la care m-aș uita în momentul ăsta din punct de vedere al raportului între performanță, calitatea camerei și preț. Toate astea împreună sunt un criteriu important de selecție. Dar în zona asta de sus, de preț, cu siguranță avem destul de multe opțiuni și încă o dată, ca de obicei, așa cum vă spun, fiecare decide pentru banii lui. Și cam atât însă pentru astăzi. Sper că acest review, să zicem un pic altfel la acestui telefon, să te ajute în decizia ta de cumpărare. Dacă ți-a plăcut, dă un like, dă un share să vadă și un prieten și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Dacă nu ești încă membru, poate alegi să intri în comunitatea noastră. Ai un buton pe care scrie alătură-te sau join aici sub acest video și un link în descriere pentru asta. Tot acolo în descriere o să găsești linkuri către sponsorii noștri și produse pe care le recomandăm de pe Gadget Boutique. Pe gb.ro găsești încă o dată încărcătoare și cabluri de cea mai bună calitate și nu numai, o mulțime de gadgeturi testate și recomandate de noi. Numai bine!